Tudor, salut! Spune, te rog, cât costă un metru de plitcă la fundament și cum se socoate, la metru liniar ori la metru pătrat? În general, fundația, pe garaj, pe casă, pe sărai, nu contează pe și. Principalul că e fundația, da? Să iei la metru liniar. Dar, dacă fundația depășește un metru, acolo merge deja la metru pătrat. Și metru pătrat, dacă să vorbim despre fundație, da? E 350 de lei metru pătrat, da? Adică de la 350 în sus. Dacă vorbim de metru liniar, se începe de la 280, 300, 350, independență de ce fel de plitcă, da? Și cineva m-a întrebat, Tudor, cât costă metru pătrat de plitcă în baie, da? Băi, în baie, eu nu pot să-ți spun ție un preț, că în baie, acolo merge la preț de podeaua, dar dacă să luăm un preț, spre exemplu, de pus plitca în baie, da? Acolo sunt multe lucrări de făcut adăugătoare, adică pe lângă plitca și trebuie să faci găuri, sunt multe chestii, da? Și ca să faci un preț, eu cred că se începe undeva de la 600 de lei metru pătrat de plitcă în baie, asta doar de montat plitca, de pus plitca, da? Sănătate și știți cum